Am prins pe clip 5 stele. Ce tare. Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi îmi voi juca Clash Royale. Bine, este ceva mai special pentru mine, fiindcă mă joc și filmez cu voice. Până acum am avut decât gen să vedeți voi gameplay-ul la multe jocuri care le-am jucat eu, de exemplu, nu știu, Limbo, Hill Climb Racing, în fine, multe jocuri. Și am decis să fac un video cu Clash Royale, având în vedere că eu mă joc destul de des, privind și trofeele mele, 7000 și 170 trofee. Bine, eu am avut foarte multe, dar am scăzut foarte rău. Din cauza, evident, a playerilor. Și nu știu cum să vă zic, a decurilor, dacă pot spune așa. Adică, uitați aici, 7170 trofee și aici am avut, dacă arunc o privire, în jur de 7480, nu știu, chiar nu știu să vă zic. În fine. Ok. Deci, vezi de foarte rău, fiindcă uitați ce deck am. Vă spun de acum, eu la deck-uri nu sunt bun cam deloc. Deci, Firecracker, Electro Dragon. În fine, ăștia 8 aici, selectați de mine. Bine, eu înainte când mă jucam, de multe ori câștigam, de multe ori pierdeam. Dar, având în vedere placementul meu, că de multe ori astea le puneam ori la vrăjeală, ori le puneam, nu știu, fix când nu trebuia sau cum nu trebuia. Și, sincer, probabil pentru unii acest deck este foarte bun, pentru alții nu. Dar, nu știu, vom încerca acest deck. Dacă nu, ori iau de aici vreun alt deck. Bine, astea sunt deck-uri de testare, știți? Adică nu e chiar de joc în serios. Momentan jucăm cu acesta, dacă câștigăm bine, dacă nu, chiar nu știu. Și nu știu, am de gând ca acest episod să fie de vreo 10 sau dacă nu chiar un sfert de oră, depinde și cât de mult mă distrez în acest joc, sau în acest clip mai bine zis. În fine, hai să-i dăm o șansă acestui deck și acestui clip, evident. Păi și eu am luat cam tot, și când zic tot mă refer la ăsta din start. Asta nu prea o mare însemnitate pentru mine, sincer. În fine, să-i dăm drumul până la urmă. Bun, battle. Ok, devin orca. Good luck, evident, good luck. Aceea frumos un pin cu un pic. Dăm with you, să fie în, cum zic eu, a pus golem, nu mai zic nimic. Evident tare. Deci Royal Hogs, Firecracker, dacă da acum ai rău să m-am dus din start. Cum am spus, deci puteam să joc, frate, că așa se întâmplă fiecare dată cu ce mă joc eu, când le spamez eu gen într-un loc, Arrows, Fireball, toate cele. Na, acum n-am ce face, decât să dau Sketon King-ul, să aștept să dau după aia, să dau, cum se cheamă, abilitatea, să dau ăsta, cum se cheamă, cu scheleții. Bine că am apucat să dau cu scheleții, că dacă nu era grav. Da, dar mă scade grav. N-am că spun Valkyria, mamă. Wow, cât de mult poate să dea ăsta, cum îl cheamă? Bomberul. Vai. 600 HP și am 37, deci din start e cam pa. Dacă ar avea acum Eros să dea, ar fi grav. Vai. Bă, frate, bă, dar cum le spun? Are și zep, mamă, dar e toxic, bă. Dacă ar da acum și un fireball pe ăsta, ar fi grav. Wow, are Ibarus. Mamă. E greuț. Deci fac asta unul la mână și asta așa. Bam. Bun. Și cu un hit? N-a apucat. Deci, cum am spus, placement, uitați cum am pus pe asta. Și din start jumătate de HP a fost, pa. E mai mult de jumătate de HP, că aici văd că e aproape moartă. Să am grijă aici, deci pun din spate, am pus pe stânga, pleacă în partea aia. Vai, sunt prozău. Sau nu chiar, e cam pe mijloc.
Hmm. Voi face asta. Deci rog să nu dea să te trec dacă nu. Mama, deci a pus și... Mamă, deci bă, nu pot să cred, frate, ce spui se întâmplă. Bun, regi. Wow, bă, ce urât joacă să mor eu. Bun. Interesant aici. Dar nici chiar. Bă, asta nu-mi place deloc. Ce se întâmplă aici? Mamă, cât de aici poate să dea ăsta, cum îl cheamă? Nu bomberul. Mega minionul. Când mi-a spart grav. Bă, și mi le pune în bază. Bă, ce urle joacă. Doamne. Na. Nu, a pus și Barbs. Nu mai am șanse, frate, să mă chinui. Sau... Dar nu știu ce să zic, frate. N-are niciun rost să mai dau. Cine știe? Da, nu are niciun rost. Doamne. Bă, deci nu suport, frate, player de genul care efectiv își bați joc de munca omului. O să pună iar. Deci, bă, nu mai zic nimica. Mamă, și Ivo Bomber. Vai. Nu, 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 nu. Hai, frate, hai, frate, hai, frate, te rog eu frumos. Dar du-te, Doamne, iartă-mă. Bine, poate la voi meciurile sunt și mai ușoare. Ia uite, din cauza că am avut foarte mult noroc, nu vă gândiți la ceva. Good game. Frumos. Poate la voi meciurile sunt mai simple din cauza placementului și decorilor. Dar la mine, din câte ați putut vedea, nu este cam bine. 4 stele. Puncte pe barba. Mama, mai trebuie 4 puncte să fac level up. Ia cât am pe ei. Ce level. Să aruncăm o privire așa, rapidă. Dar nu-i observ. Am trecut peste ei, îmi dau seama. No. Level 11 și am și evoluția pe ei. Fără evoluție. Bun. Aha, deci ar veni 1000 de meci pe hit. La tot toată. Dar merge. Ia, o nouă cutie. E blocat. Bun. Wow, bun. Am prins pe clip 5 stele. Ce tare. Bun. 40 de puncte pe rage și ăsta e level 12 și măcar n-a făcut level up, frate. Deci își bate joc. Își bate joc efectiv. 15 puncte pe Free Musketeers. Nu e foarte uimitor, dar nici prea dezamăgitor. Am avut eu gemuri, multe mă refer la destule. Dacă you know me. Și am luat ăsta e șmecher. Ăsta chiar e șmecher. Cred că e foarte emotul ăsta. Și am luat ăsta cu Kisu. De la nu Mother Witch, Night Witch. În fine, ia. Super. Bine că am avut puncte, dacă nu aveam puncte nu făceam level 12 pe Barbarians. Dar nici nu fac, din păcate. Nu că nu vrea, dar nu e posibilitate. OG Tempest Tiger. Ok, un good luck. Bun. Bun. Deci da. Vai. Nu e ok. Cred că am făcut bine ceea ce am făcut. Da, s-a stacat cea damage, a dat frost la ambii. Bă, cât nu pot să suport eu combinația asta de balon și
Uite Lumberjack. Și a prins damage ca lumea. Da, a prins damage ca lumea, 900 de damage e leger de vară. Și am prins ceva. Am prins și acolo 1000 de damage. Iar ai pus ăsta. Da, am făcut o prostie mare acum. Deci ce am făcut acum e cam grav. Dacă pot spune așa. Wow, are peca. Depinde și când îl pune și cum îl pune, că poate să și câștige meciul sau să piardă. Evident. Aici alegea sau proprie sau improprie. Aici e bine, aici e foarte bine. Că îi arde ca lumea. Bun. Prinde bomba. Deci dacă era acum Skeleton Giant-ul, deci rupea la dead damage, gen la bombă. Rupea efectiv tot. Da, na, asta nu prea am gândit-o, dar hai că merge. Bun. I-am luat turnul. Bă, n-am ce am luat turnul. Facem asta, un pic așa. Punem, mamă, dar a dat agrofix pe, cum îi zice, ce zic, pe witch. Dă-i. Bine, foarte bine. Am pus-o acolo doar ca să nu... Da, nu mai am ce. Ia la turnul. Da, și cu bomba cam mai a fost. Ba nu. Bine, ține bine de turn. Nu mai ai șanse, bossule. Da, te-am pus și ăsta. Cam mai a fost. Good game. Cine știe, poate episodul acesta vom face cu mai multe win-uri. Ori playback. Ce să mai. o stea și o stea. Mamă, și era ceva ca lumea să-mi dea numai de asta, numai în timpul ăsta de un sfert de oră al clipului, să-mi dea numai, cum îi spune, numai câte 400 de 500 la cutii. Nu e neapărat să-mi dea ceva bun, dar să-mi dea ceva cu un general, care contează. Bun. No tire. Ia. Cred că ai cele cât 2 stele. Nu, astea. Da. Puncte pe skeleton. Hai că este ok. Am ce spune. 2 kings enter, 1 king lives. Adevărat. Pe baza, nu știu, aprecierii voastre prin like-uri, vizualizări și... Înțelegeți voi. Voi face mai multe episoade cu voce sau depinde dacă episodul acesta nu vă convine, aș putea să, nu știu, să schimb jocul, să schimb, nu știu, modul de a mă juca, poate să bag bani în jocuri dacă vreți, dar chiar nu știu, la ce e fixat de la voastră. Și îmi puteți spune în comentarii dacă nu știu. În fine. Asta am pus-o bine aici, din cât observ eu. Dar mă cam sperie că nu am atins răcătorul. Și că mă cam arde. Da, și aceea m-am armenat. Dar e bine că am contra. Dar nu... Mamă, ce-a făcut-o pe asta. Mi-a turnul. Nu mai am ce aici. Bravo ție, vorbe. Ai pus Mega Knight-ul, după aia ai pus și Golimberul, ca să dea agrodec pe Mega Knight. Să aibă ăștia cum să-și facă talentul. Nu mă risc, tacia dau. Da, și bine, dacă vă plac clipurile cu Clash Royale, că am văzut acum că sunt în training, cum postează Bercea, Rafael cu noul său cont și ceilalți, m-am gândit să mă apuc și eu de această serie cu Clash Royale. Bine, am multe jocuri, Clash Royale,
Brawl Stars, Mortal Kombat. Îmi pot cumpăra câteva dacă vreți. Pentru voi, evident. Și dacă vă convine, nu știu, îmi puteți spune. Dacă vreți de aceea încolo clipuri fără voce sau astea, că nu mă supăr. Că eu pentru voi păstrez, nu pentru altcineva. Nu știu, mi se pare că Evo... Mi se pare că Evo Mega Knight este foarte, foarte slab și foarte prost, gen, că dacă era Mega Knight normal și dădeam gen, nu știu, uh, Goblin Gang-ul, deci era, deci din start sărea pe ei sau dădea splash foarte mare, dar dacă pune Evo-ul, n-are, dă decât într-unul și aruncă în sus, dacă apucă, dacă nu, îl omoară pe loc. Și mi se pare că efectiv îl scade foarte rău în felul ăsta și nu-l ajută deloc. O facem pe asta, după aia pe asta. Bun. Dar am pierdut. Urât, nu-mi place. Dar parcă am pus porcii. Da, în fine. Good game. Se vede pe el că a băgat bani la greu în jocul ăsta. Da, cine știe. Chiar nu știu, că n-am băgat foarte mulți bani. Mi se pare că am băgat cel mult în jocul ăsta 100 de lei. Dacă nu 120 de lei, ceva în genul ăsta. Mi-am luat PS-uri, unele chestii. Ceva de bază. Ăsta îl fac de level 11. Interesant. Acum cât HP are? 949. Stai fără asta. Da. Bun și eu. El fiind acum boosted pentru 8 zile, cât e sezonul ăsta rămas. Fiind level 13, degeaba de upgrade, că până în level 13 e aceeași chestie. Tot 1000 de HP are. Având level 13 obligatoriu. În fine, good luck. Bun. Evident când fac ăsta full de să pun ceva ca să nu pierd elixir și să îl spamez poate dacă e nevoie, dacă se poate. În fine. Să vedem ce putem face. Doamne, a activat turnul. Au, nu-mi place. Ce să pun? Aici am pus ăsta. Bun placement. Bine, noroc, îți dai seama. Bun. Vom da ăsta așa. Că evident nu mă risc. Dacă pune erou sau ceva. Altul, e clar. N-a apucat să facă nimica. Ceea ce e un avantaj pentru mine. Bun, până acum nu m-a atins deloc din câte pot să văd eu. Vreau să fac cumva, să fac o prostie. Și să fac Evo la astea două. Să mă risc, să nu mă risc. Da, cred că asta fac. Că nu că e nevoie. Hai, frate. Bun. Da, era frică la fraier că i ating turnul să acolo pe ăsta, pe Bomber. Că Bomber în general dă foarte mult de mai câte am văzut eu. Acum am văzut că are Vines. Mă, Vines e destul de OP, dar acum așa foarte mult nerf din câte am putut observa eu. Da, s-ar putea ca să duc clipul spre 20 de minute, sau dacă nu și mai mult. Bine, cred că după acest meci voi închide și episodul. Da, nu știu ce zic. Nu se poate, frate. Bă, ce urât poate să joace omul ăsta, să mor eu dacă vomit. Deci joacă urât rău, nu ca așa. S-ar putea să fac meciul ăsta să câștig din cauza HP-ului la turnuri. Deci să fie nu egal. Cum se cheamă la time breaker de ăla. Sau ia stai așa. Că eu cred că am o șansă. Da. Good game. Ăsta aceea, în caz de orice. Da, mi-a lăsat win. Că aici ar fi putut ca să mă învingă. Că
niciodată nu știi ce se poate întâmpla în timpul meciului și de final de meci. Towers destroyed 1, towers defeated 3. Interesant. Sau defeated sau defended? Că știam că defended e parcă sape. Da, nu mai știu. N-am văzut acolo cum trebuie. Pe Goblin Gang. Având în vedere că sunt maxați, așa le spun eu, că până la level 14 când au nevoie de cât de astea converter, carturi de astea, mi se pare că sunt maxați, așa că, adică le spun eu că sunt maxați, sincer. 106 puncte, merge, îmi convine. Elite Wildcard, Converter Card, în fine, nu. Le pun pe balon. Sunt aproape la jumate și vreau să-l fac level 15. Eu în decuri, deci cu balonul, unde este? Deci eu cu balonul am rupt în decuri. Deci am rupt, nu ca așa. Damage 800, def damage mi se pare mult prea mic. Că având în vedere că mor și astea, da, nu știu ce să zic. În fine, acesta va fi episodul. Sper că v-a plăcut și v-ați distrat și probabil ați râs. Nu uitați să lăsați în secțiunea de comentarii dacă mai vreți să continui cu această serie de-abia începută de Clash Royale. Dacă vă susține de la voi, o să bag bani în acest joc. Îmi puteți da voi o recomandare, bă, Mariane, sau nu știu cum, nu știu, bagă și tu banii în puncte, cam în carduri sau epic, rar, legendary, I don't know. Să fac un card anume de un level mai mare, să-l pun în deck să mă joc cu el, sau nu e chiar în deck și vreți să-l fac mai mare de level. Nu știu, dacă vă convine acest joc și că mă joc eu cu voi, e tot ce contează pentru mine. Dacă nu vă convine, sincer, nu mă supăr, vreau să știu dacă vreți o schimbare anume, că pentru voi postez, pentru voi pierd timpul, bine îmi pierd. Nu e chiar pierdere, fiindcă, bine, aș putea spune că îmi investesc timpul în YouTube-ul ăsta. Cu toate că n-am apăsat foarte mult timp, cred că de un an n-am pus niciun clip. Da, de un an de zile n-am pus niciun clip pe YouTube. În fine, nu mă lungesc, sper că v-a plăcut clipul, dacă v-a plăcut un like, cei care nu sunteți abonați, nu uitați să vă abonați la mine, dacă vreți, asta nu vă oblig. Și eu vă las. Ciao, ciao.